Ce frumos ești. Ia uite. Ah. Mișto, mișto. Ce mișto. E ursul ăsta. Se joacă de unul și ăla nu vine? Ia uite, ăla s-a tălănit cu totul. Era mișto dacă erau amândoi. Da, se joace amândoi. Era super. Ia uite-l, s-a tălănit cu totul. Ce comic e. Vrea el să facă ceva. Ei, se joacă. Au, ce mare e! Ursul! Nu mai vine, numai în apă vrea. Numai în apă vrea să stea. Acum a găsit camera Elan. Păi ce lovești? I-a făcut baie. I-a făcut știi, băi. A aruncat-o, gata, să vedem acum cu ce se mai joacă. N-are cine să-i arunce camera. Unde ai plecat? A plecat. Ursul. A obosit. A obosit săracul. Ăla are chef de joacă și ăsta. Ăla cine a făcut în apă când se juca? Super a fost. Dacă nu scăpa camera, încă se mai juca, nu? A fost greu până a rupt-o. I-am zis că s-a dus de pe el să-l aducă în apă. De și așa am zis. Nu? Nu vă e cald? Hai în apă. Numai doi sunt doi. Doi. Fiecare și pus. Fiecare câte una. Urși ce mai mult. Urși îmi place cel mai mult. Dacă m-a făcut baia, a fost super, super. Ne mai plimbă și venim înapoi încoace. Da, poate îl mai găsim în apă. Da. Se tachinează unul pe altul. Mare. Acum. Asta a fost testul și de climă. Nu? Asta trebuie să o faci pe mortul, nu?